Нет. И у Фаридозич și acum eu încerc să finalizez clipul pentru astăzi. Pentru că aseară nu au mers lucrurile așa cum mi-am dorit. Reușit să o culc pe ea undeva pe la ora 11. Lucru... Vă dați seama că nu mai aveam niciun chef la ora aia să stau și să editez și... Așa că am salvat proiectul, am închis laptopul și m-am pus în pat să mă culc. Bineînțeles, ela la ea în dormitor, eu la mine în dormitor. Mi-am luat măsuri de siguranță. Oricum, a fost un mic eșec. Ia să vedem, vedeți voi aici, dar i-am pus așa pe la margine pătura, o pernă, un cățel, un papițoi. Zic să dea de ceva mai așa în caz că ei să cadă din pat. Nu. Copilul meu a dormit toată noaptea, a fost măsa în schimb. S-a trezit, cred că, din jumătate în jumătate de oră. Pentru că, nu știu, stăteam, uitam, ia să văd, ia, na. Adică a fost totul ok. În schimb, eu n-am putut să, de la grijă, de la asta. Și sunt praf și sunt foame. Am pus ceasul să sune la 5 jumate ca să mă trezesc și să editez și treaba asta. Eu ieri visam să mă trezesc la 6, să fac o oră și ceva, că ține un episod ăla din The Biggest Loser pe bicicletă. Frate, nu, bine, că nu sunt stare de nimic, dar deja se va trezi ăla și nu mai fac. Că era ok cumva. Mă gândesc că mai îmi dădea puțină energie. Dar... Nu. Nu știu. Presupun că astăzi va trebui să-mi fac o cafea doar așa ca, nu știu, să mă gândesc că băi, mă ajută să mă trezesc, deși nu face asta, dar nu știu. Astăzi te aud florile. Da, astăzi am o soluție de asta luată pentru plante și în balcon și de asta n-am făcut ieri. Da, trebuie să bag la spălat hainele ele. Cam asta ar fi urgență. Vreau să spăl, nu băile, WC-urile mai bine zis și chiuvetele și cumva baia mică, cam asta ar fi totul. Mă duc să scot niște borcane de alea cu pulci de ovăz, să vedem dacă sunt ok sau nu. Să mâncăm la 10, să se mai încălzească puțin. Repet, eu nu sunt cu recele, nu mă fascinează să mănânc rece sau să beau rece. Și să-mi fac cafea. Iar apoi... Apoi să mă ia bubulina de fresh și de... Mamă, mamă. Da. S-a trezit ciupilina mea. Ce este? Hai să te dezbraci, să dăm săculețul jos. Gata! Nu, în ultimul timp nu prea mai place săculețul și plânge când o bag, dar altfel doarme dezvelită și nu putem să lăsăm să doarmă dezvelită, nu, mamă? Ai dormit bine? Ce e frumos? Floricica e frumoasă? Ce? Ce? Altă floricică?
încă o floricică. Da, mami, toată cercea fie plină de floricele. Da. Da. Uite! Unu. Uite! Unu. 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 Doi. Unu. Uite! Uite! Le numeri? Ha! Ia vezi câte sunt. Dus. Uite! Pipilică! Mă duc să-mi fac și eu cafea. Da? Te las aici să contemplezi la floricele. Oh, vii și tu? Vezi, mami, ce drăguț e aici dacă m-ai ajutat să strâng jucăriile seară? Nu, nu cos. Da. Ok, uite! Cumada! Cumada? Ne uităm la un desen? Bine, hai că deși facem mami cafea, ne uităm la un desen, da? M-am răzgândit, nu mai fac cafea. Mi-am pregătit apă cu lămâie, mi-am pus și puțină mentă și o să-mi fac un ceai. Bine, o să-mi fac un ceai negru, cred. Sau ceva de gen. Am scos și astea. Le-am pus... O să mă întind după ceai. Hai, vină acolo. Asta. Și... Da, ceai negru. Am scos astea și la el am mai pus niște trei biscuiți pentru că la ea am pus mai multe fructe și e mai lichid, așa. Al meu arată bine ca și consistență. Și sincer să fiu, mi se pare că e cam mult ca și porție și ar trebui să pun mai puțin data viitoare. Să văd acum de cât exact mănânc. Fac chestiile astea, am zis să mă apuc până nu se usucă astea de tot, să-mi fac cubulețele cu condimente. Și aici o să mai pun niște usturoi. Am văzut eu, că tot m-a întrebat cineva de la cine mă inspir pentru rețete. Eu sunt genul de om care experimentează, adică mă uit ce am în frigider, scot și mă gândesc dacă merg și câteodată nu merg toate, dar de obicei merg. Dar, de exemplu, faza cu lămâile, să le tai și să le pun în... că ușurează munca, gen, economisești timp. Așa, am luat-o de la Nicole de pe canalul Health Not Nutrition, parcă se numește. Și tot la ea am văzut chestia asta în care își pune verdețurile astea așa și pune peste ele ulei de măsline, le bagă la un gelator în momentul când s-au înghețat, le pune într-o pungă de asta și, mă rog, le lasă în congelator. Trebuie să strâng și masa. Și așa vreau să fac și eu, pentru că rozmarinul deja începea să se usuce, adică e cam buscățel sărăcuțul. Și o să pun usturoi peste. Salvia o să o fac la fel. Și menta o voi pune în cuburi. Chiar mă gândeam că ar fi trebuit să o pun prima.
poate pun în altceva, că am niște chestii de silicon. Ba nu, am unele de plastic, dar cred că le-am dat lui el. Sper că nu le-am aruncat. Chiar aveam niște forme pentru bombone de ciocolată, da. Și aș putea să pun de astea, pun decât cu apă. Și fac cuburi de gheață cu mentă ca să le folosesc când am nevoie. Le pun aici. Da, păi eu mă pun pe treabă. Iar Ela, deși are televizorul dat drumul, se joacă cu cuburile. Așa ceva. Și acum, bine, m-am chinuit foarte mult să desfac dupul la chestia asta, pentru că se învârtea cu tot cu marginea asta și a trebuit să o tai. Ah, da. Și cam asta este treaba cu asta. Și, nu știu, le scot când am nevoie, la friptură, la legume, să le pun direct în tigaie sau pot să frec carnea, legumele cu amestecul ăsta. Aș vrea să nu pun chiar așa foarte mult ulei. O să pun mai puțin și să le împing în el. Vreau să zic că miroase foarte bine, bine să dau usturoiul ăla. Așa, și acum o să pun capacul și să bag la congelator. Deși dacă nu aș pune capacul, s-ar tări mai rep, dar îl pun ca să nu miroase chiar în tot ăla. El a venit, mami, mi-e foame. Așa că i-am dat, e 9 ceasul, i-am pus asta. E bun, mamuc? Alege fructele. Ăla e biscuitele. Și am găsit și formele astea de care ziceam, dar mi par puțin cam micuțe. Aș pune ce, o prunză, două. O să văd, să încerc, să vedem ce iese. Cam atât mi-a ajuns dintr-un de la dementă. Și mai am aici vreo două frunze care erau urâte. Deci, se cam ridică unele din ele, dar o să înghețe așa și zic că nu o să fie nicio problemă. Am pus cam trei frunze la fiecare ăsta. Și să vă arăt lemonstruleț ce a făcut. Monstruleț, ce faci? Te joci? Cauți. Caută prin el. Da. Cireșe. Sunt bune cireșele, ce e? Ai mâncat până acum așa cum îi e? Hai, papă! Am schimbat-o pentru că, bineînțeles, era puțin jegulică. Am băgat la spălat, mă trebuie să mă duc să scot acum ce e acolo. Am pus să termin episodul The Biggest Loser și ăla să ne jucăm cu cuburile. Ne-am jucat puțin. Mă gândeam să și ieșim puțin pe afară. O văd cumva că e la fel ca ieri și dacă e să ieșim puțin. Ce vreau să spun este că nu am mâncat fulgea, nu erau deloc încântători. De fapt, că nu erau deloc, laptele avea un gust ciudat. Și așa că am aruncat și va trebui să arunc și pe alții. Și am mâncat un chefir, nu un chefir, sau o sana. Sana sau chefir, nu știu exact ce am mâncat. Cu bufuleți. Da. Și acum am și, mă rog, machiat. Mi-am dat cu tuș, cu rimel și cu ăla de sprâncene.
și să văd dacă ieșim afară sau nu. Ne-am oprit să mâncăm la rustic. Și de la, bineînțeles, am luat un orez cu legume, că am asta iau de obicei, că ieșim în oraș. Și pentru mine am luat un șnițel și o salată. Nu am mâncat la ora 1, acum este 4 fără vreo 50 minute, ceva de genul. Dar popăm și noi. Unde ți-i mami lingura? Ce? Mami, să nu dai pe jos, că nu mai avem alta. Va trebui să mă obișnuiesc să-i pun o linguriță în geantă. Și este fomica. Ea a mâncat un biscuite, o banană, dar eu nu am mâncat și o să mănânc. Bine, nu cred că o să mănânc toate astea, că simt că nu intră, nici foame nu mi-e sincer, dar știu că mi-ar fi mai târziu. Am băut o cafea cu lapte mai devreme și de asta cred că nu mi-e foame. I-am dat șnițel și Elei. Ia să vedem. Vreau să știți că Ela nu prea mănâncă carne. Nu că nu prea. Ela mănâncă 5% carne. Ia, fată. E bun? Nu. Nu e? A zis nu. Am venit aici și să mergem puțin până în BBT ca să iau lapte vegetal de la care consumă ea de obicei, să iau șervețele, să iau gustări, că nu mai avem și să nu mai fiu nevoită să iau de prin magazin ce găsesc. Pentru că am venit la o prietenă care stă pe lângă San Plața și, mă rog, pe lângă, în zonă. Și de asta am zis să trecem și pe aici, o să vină tati să ne ia. Când, că acum am ieșit și el de la muncă și mergem să facem cumpărăturile, după care mergem acasă și nu am dormit astăzi și cred că o să ne culcăm de vreme. Să vedem. Oricum o să vă arăt ce iau din BBT. Nu mă așteptam la asta, dar el a mâncat mai mult de jumătate din șnițel. Mai mult nu n-am mâncat, că o bucată a pierdut-o. Jumătate de... Asta ar fi, de fapt, jumătatea de șnițel. O să încerc și o să fac acasă, bine, la cuptor să încerc. Că nu mă așteptam, adică chiar nu mă așteptam să mănânce carne. Am mâncat și puțin de ăsta. Salata este nașpa, nu-mi place. Și am mâncat și eu. Adică de aici am mâncat amândouă. Și luasem eu din bucata aia, dar eu las ei dacă vrea să o mănânce și pe aia. Ne-am oprit, ci că aici e un joc, dar mă rog.
Nu că-l știe să joace. Aici s-a urcat. Mergem la celălalt, mami, da? Mai e unul mai simpluț. Când l-am luat din mașină, s-a trezit și am adus-o aici în încercarea de a o culca la loc, dar nu avem șanse. Acum întreabă unde sunt copii? Unde sunt copii? Nu mai sunt copii, mami, copii au rămas la ei acasă. Copii. Au rămas la ei acasă copii, iubita mea. Da, Antonia, Mihai, Alex, mami, au rămas la ei acasă. Dar le zicem să vină pe la noi dacă vrei. Păi nu, nu. Mai mergem și noi pe la ei? Da. Am gos. Că ți-a plăcut. Am plăcut. Ți-a plăcut, da. Cam asta am luat din bebetei. Gustări, lapte vegetal și șervețele. Și ca să vă zic ia cât sunt șervețelele, Pampers șervețele, 5 lei, 5 lei, 6 lei, 8 bucăți ori 6 lei, șervețelele Pampers. Apoi ceva ce s-a scumpit, astea. Astea era 4 lei una și acum este 5 lei. Dar știți că sunt, mă rog, gustările ei preferate. Sunt ce vreau eu să-i dau și chiar îi plac, așa că... Astea, 4,50 lei. Unu. Piureurile și am luat mai multe feluri. Eu am luat și de-astea 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 am luat. Unul la băut în mașină și... Păi nu vrei să-ți facă mami ciocolată? Îți face mami ciocolată? Da? Că avem bărănică. Da. Și mai avem laptele. Acum hai să vedem. Avem așa. Lapte de ovăz. 7,50 lei. Ăsta cu calciu. Ăla de quinoa este 8 lei. Cel de orez rice drink ăsta este 10 lei. Le-am zis greșit. Vai, știi, și deși aveam acum, am zis prețurile. Hai, mă. Așa, lapte bio cu ovă 7,50 lei. Le-am zis cumva, nu știu cum. Nu, că am zis ăla de chino, nu, ăla de orez am zis 10 lei. Și de fapt era 7,50 lei. Da? Și după aia avem o pungă ori 0,70. Iar eu, zicând prețurile în sus, am zis o pungă 7,50 lei. Mă, faci mișto de mine, cu unei să fie o pungă 7,50 lei. Și de asta le-am luat din nou. Deci, lapte bio de ovăz, ăla simplu, este 7,50 lei. Da? Ăla cu calciu este 8 lei. Cel de quinoa este 10 lei și ăla de orez 7,50 lei. Și-a luat un de la un piure. Da, mami, imediat, mama. Apoi, ăsta din ovăz este 8 lei de la Isola. Gata, mămica. Ăsta de soia este tot 8 lei. Meiu 7,50 lei. Nu, meiu este 10 lei, soia este 7,50 lei și ovăz 8 lei. Le-am zis, ați înțeles. Ce vrei, mami? Vrei sus pe scaun? Da? Hai că te punem, mami. I-am făcut repede o cremă de ciocolată,
o banană jumate de avocado și linguriță de carob, cred. Adică carobul l-am turnat așa, țic, țic, țic. Deci cred că cam o linguriță a fost. E bun, fată? Mă bucur că îți place. Mă duc să duc și eu astea în balcon. Așa, mami, fă curat. Strânge, așa, ia tot. Acum am reușit să împachetez ale. Este 6 și 20 de bea. Iar eu o să fac încheiere acum pentru că sunt super obosită, nu mai pot să-mi țin ochii deschiși. Și i-am făcut baie ele, i-am schimbat-o. Acum pun astea la încărcat, o să mă duc să fac și eu un duș, să mă schimb și eu și să mergem să mâncăm. Pentru că mai mi-au rămas 2 căței de usturoi, de-aia o să fac un muș de asta și o să mănânc cu alea bokcioiul ăla cu sparanghelul și cu nu știu ce carne de pui porc ce scot de pe acolo. El a mâncat toată farfuria aia cu ciocolata bebelușului. A mâncat și a mâncat, a băut un tub de la de piure de fructe, așa că nu știu exact ce o să mai mănânce în seara asta. Eu să-i pun și puțină mâncărică de cartofi, să văd dacă vrea sau nu. Și maxim 8 mă culc. Adică după ce mănânc, vin încoace să editez, am terminat, îl pun la încărcat și mă duc și mă culc. Nici măcar nu stau să se salveze. Pentru că chiar m-a ajuns, cel puțin ochii, nu mai pot și asta. Mă duc, fac acum duș, mă demachiez și eu să-mi dau le tuș jos, așa. Și vă pup și vă doresc o zi frumoasă și ne vedem mâine dimineață.